Bună seara și bine m-am găsit la un nou episod de Minecraft. Astăzi voi filma pe aceeași lume. Vreau să vă prezint ceva și pentru weekend vreau să văd ce să filmez. De fapt, să mă gândesc ce să filmez. Eu mă gândeam la jocuri de groază, știu eu unul, sau FIFA ceva. Filmarea aceasta va fi mai mult pentru final de săptămână. Și l-am filmat atât de repede pentru că vreau să termin cu acest episod. În primul am creat casa și acum în cel al doilea voi face o bătălie cu niște zombie. Dar întâi voi aștepta seara. Și că după cum spuneam trebuie să aștept noaptea, care... Hai să o mai repede. Până să faci noaptea să... Să-mi ia și ceva de mâncare. Pentru că văd că se duce cam repede. Nici nu. Așa. Bun. Eu scriu astea. Da. Am impresia că în celălalt episod se auzea într-un fel. Am văzut la comentarii. Și sper că în acest episod să nu se mai văd așa. Hai, soare, unde ești? Băi, acum să dispare, unde ești? Acolo. Bine acolo. Mă. Eu până atunci să mă joc cu o clătuță. Bă, prostii, ai încoși. Bă. Mai bine așa. Haide, bă, mori. Bă, urtul. Sau, hai, în sfârșit am murit. Bun, și văd că soarele mai are puțin și apune. Așa că voi aștepta chiar în acest loc. Voi aștepta zombie. Sau nu înainte de a vedea dacă am pe dificultate. Max, facă două la max. Dacă apar creeperi, e grav. Cam că o să frumos aici. Nu vreau să se distrugă. Dacă se distruge, e grav. Când n-am unde să mai dorm. Gata, se face. Băi, cred că trebuie să mă aștept un pic. Bun, și văd că au început să-și apară. Am văzut acolo câteva. Sau era apă? Bă, nu, am zis bine. Bă, puță, hai încoace. Unde m-a speriat? Mamă, ce urât ești. Bă, urță-ne. Așa. Ia, uite piticul. Ie, uite piticul. Oh, ăsta e periculos. No! Oh. Bun, să pare că mi-am găsit și casa. Pe unde am murit. Perfect, l-am găsit. Și acum trebuie să-mi dau pe dificultate înapoi, pentru că am fost prost și nu mi-am lăsat. Uite câte piese avem. Și acum o să-mi dau înapoi. Mie și că să nu mor iarăși. Zombie, proști. Oh, mamă, ce acolo.
Proștilor, haideți coci. Am că mamă, ăsta are și cască. Este de la zombie șmecher. Acum m-am arătat un pitic. Am făcut de râsul. Bă, cum spuneam, acest videoclip este așa de distractiv pentru că am încheiat o săptămână. Și nu vreau să pară ridicol, dar cred că am postat prea multe. Hai, explodează. Perfect. Oh, firar de țări. Mori! Ce să mă fac? Enderman, nu-mi place ăla. Tac mă aici. Eu intru în casă. Bă, tu nu faci nimic așa? Bă, tu ai tău? Da, avem mă. Așa. Și să-mi pun și... Oh, am șutat că am acest skin. Mamă, sper să nu vină la spre mine. Ia! Ia, Enderman, ia. Ah, e tot ăla. Da, totul să-l omor. O mașină lăză. Bă, urtule. Bă, prostule. Bă! Aoleu, ăsta mă bate. Mamă, cum face? N-am văzut așa ceva în viața mea. Sau mă rog, am văzut, dar nu ca asta. Vreau să-mi dau de viață la Moxie, ca să fie mai tare. Cu cineva? În afară de clipări. Îmi trebuie de aia serioși. Am luat niște bombe, ca pe flash. Că doar nu joc acum cu și. Eram sigur că se va face. Hai altul. Care are după să vină? Îl aștept. Opa. Asta e cu armură. Nu știu ce cap mare e. Parcă ai fi deștept, băi. Opa, altul. Bă, da, toți au armură. Să mi se pare. Bă, uite. Bă, da, toți aveți cap mare. Înseamnă că trebuie să știți multă mare. Și mă auzit că mobilizând îmi descarcă bateria. Înseamnă că trebuie să caut altă aplicație. Pentru că cam așa și este. Aoleu, dar poți să mă bat. Oh, asta nu. Bun, mă apropiu de încheiere. Era doar să fac chestii în casă. După ce bag asta. O, și nu. Bun, n-am ce face. Bun, cam atât. Ne vedem poate sâmbătă dacă am niște idei.